Ne-am ajuns la Agritechnica 2025, la cel mai nou partener lemn, care se numește Frasgar. Să începem cu aceste două produse. Sunt graifere pentru încărcător frontal, cuprindere la tractor, bobcat. Deja îl găsiți pe site lemcat.ro. Avem și pe stoc. Îți putem livra în 2 zile. Avem și troliuri forestiere, aici diferite dimensiuni, de la 3 tone până la 8,5 tone. 2 dimensiuni de tocătoare de crengi, asta până la 27 de centimetri în diametru. Are și o macara de 5,3 metri și e important, înăuntru, vedeți, această sită se poate schimba cu găuri mai mari sau mai mici și obțineți diferite dimensiuni de tocătură. Deci asta a fost făcut cu sită de 15 mm, 23, 30 și 35. Pe partea asta e 2 role care trage materialul și un alt model mai mic până la 17 cm, fără macara, o pâlnie de intrare foarte mare, cam 1,25 m, plastic de protecție și acolo vedeți cele 2 role de tragere. În game de portofoliu mai sunt și despicătoare hidraulice și în spate mai sunt și alte produse care rămâne la surpriză pe data viitoare.